Stai că ești la țește. 10 ai sau 18? Ce nu mai ai? Combinație. Nu, o să venit. La mulți ani. Sănătate. Cum văd acasă? Bine? Acasă vorbești în ungurește sau românește? Cu cine vorbești în ungurește? Ai avut un calendar, numai tu apari, să mori, nu mi-aș putea să mă ăsta, că nu pot. Să nu mori. Parcă era liceu, că cuvântul nu. Sau taxe. 20, da, să simt consecvent. Da, mi-a zis și a avut atât calendarul că cu tine, dar eu nu știu unde poți, în alergare. Am avut un calendar pentru că să dăm un exemplu la fiecare, dar cu poți în alergare și au căutat numai de astea, așa, în mișcări, adică să aveți ceva frumos. Cred că vreți să ești pe Marius. Când arunci, că te dai cu capul. Sănătate. Faci tensoarea noastră sau nu? Anul ăsta nu. Ce mai faci? Faci politică? Băi, dar faci ce faci, la tine portarii de la comuniști, să schimbă rotația cadrelor, tot în jurul tău sunt portare. Dar tu rămâi, să lucru mare. Băi, ne-am dat mă rog. Cum se cheamă? Gafița. Păi, dar parcă era altfel la piatră. Era mai înalt, mai frumos. Televizorul. Dar cum mai terminat cu ei sau acolo? Da. Cum mă spune? Altul e portar. Ce te bine, că am zis foarte mult.